Balanța. Luna nouă în semnul peștilor și energia alinierii planetare inedite vă împinge să vă concentrați atenția pe bunăstarea voastră fizică, dar și mentală. Trigonul pe care această lună nouă îl formează cu planeta Marte, aflat în zodia racului în casa voastră a 10-a, vă sporește ambiția și motivația în carieră și vă conduce la luarea de decizii importante pentru succesul vostru profesional. Iar conjuncția lunii cu planeta Saturn vă sporește responsabilitățile la locul de muncă. Sfatul meu pentru voi în această frumoasă lună nouă este să încercați să implementați obiceiuri sănătoase în viața voastră și să evitați stresul. Este un moment bun pentru a îmbunătăți rutinele sănătoase și a vă organiza mediul vostru în care vă desfășurați activitatea profesională, în așa fel încât să evitați stresul și nervozitatea. Micile schimbări în viața de zi cu zi pot avea un impact semnificativ asupra calității vieții voastre.